Bună seara, sunt Georgia Pietreanu, bun găsit la informațiile despre vreme. Mergem pe continent. În sudul și în sud-estul Europei vremea va fi schimbătoare. Dacă în prima parte a zilei cerul va fi variabil, după amiază apar nori și vin ploi torențiale însoțite de descărcări electrice. Și în extremitatea de nord va ploua local. În vest și nord vântul o să fie activ, dar se mai încălzește ușor în partea de est, în timp ce în restul zonelor valorile termice se mențin asemănătoare cu cele de astăzi. La Chișinău se potolesc ploile. În următoarele zile cerul va fi variabil și temperaturile maxime vor ajunge până spre 25-26 de grade. Bun, să vedem ce se întâmplă la noi în țară, pentru că mi-ar plăcea să vă spun că nu va mai ploua, dar meteorologii anunță aceeași vreme instabilă și mâine. De dimineață vor cădea averse în sud-est, pe arii restrânse, apoi după amiaza și seara va ploua și în jumătatea de sud-vest. Vor fi și descărcări electrice, se va simți vântul și nu este exclus să se formeze vijelii. Partea bună este că temperaturile se mențin ridicate și vom avea maxime cuprinse între 20 și 28 de grade. În capitală, după cum puteți vedea, doar miercuri nu sunt anunțate ploi, mâine și poi mâine vor fi averse slabe, cel mai probabil după amiaza și seara, poate puțin și pe la începutul zilei. Temperatura maximă va urca până pe la 24-25 de grade. De marți vremea devine caldă și vom avea în jur de 28, poate chiar 29 de grade, dar va mai ploua un pic. Abia de miercuri vă spuneam că se potolesc ploile, chiar dacă vor mai fi înnorări trecătoare. La munte va fi înnorat și va ploua. În Carpații Occidental și în Meridional cantitățile de apă vor depăși local 20 de litri pe metru pătrat și va cădea grindină pe aici pe acolo, dar nu va fi rece, temperaturile se vor asemăna cu cele de astăzi. La mare, mâine atmosferă capricioasă, vor cădea averse slabe însoțite de tunete și fulgere. Temperaturile în stațiune ajung până pe la 23 de grade, iar apa mării va avea în jur de 19-21 de grade. Și în stațiunile din Bulgaria va ploua. La Sanibi și Nesebara aversele vin însoțite de tunete și fulgere, iar temperaturile maxime acolo ajung până spre 21 de grade. În Grecia vremea va fi împărțită. În Tasos și în Creta cerul va fi variabil. La Lefkada va fi cel mai cald, în jur de 25 de grade, dar vor fi ploi de scurtă durată. Revin acum în țară, marți va fi și mai cald, doar că în vest și în sud-vest vor fi perioade în care se va înnora și vor fi ploi de vară, o să bată și vântul, apa ce se va strânge va fi însemnată în unele locuri. Și în restul țării vremea va fi instabilă, dar pe spații mai mici. Temperaturile maxime se vor încadra între 23 și 29 de grade. Miercuri rămânem cu vreme caldă, dar vor mai fi schimbări după amiaza și seara prin Banat, Crișana, vestul Transilvaniei și Oltenia. Va ploua torențial, izolat va cădea grindină și vântul va agita atmosfera. Temperaturile maxime vor fi cuprinse între 21 și 29 de grade. Acestea au fost informațiile despre vreme. O seară frumoasă tuturor! La revedere!